gluttony soon to follow. Your kind know nothing but hunger, purged all life on the upper layers, and yet they remain unsatiated. Sibau. As to you, you've taken everything from the machine, and now all that remains is perfect hatred. Bro. Ia uzi-l. Ia uzi-i pianul. Dacă vă place Ultra Kill, nu uitați să dați acolo un like. E ultimul episod, chat. Nu. Pam, pam. Ăla-i. Bro. Deschide porțile iadului. Este momentul să ne batem cu Gabriel, chat. Și acum vreau să vă arăt ce am schimbat aici. Deci, la Arms nu jucam cu ăsta. Și nici nu trebuie să vă jucați cu ăsta, deoarece e foarte slab. La Revolver, actually, să dezechipez bănuțul, deoarece nu-l folosesc. Știu că e o greșeală, dar nu-l folosesc. Ăsta aici nu se folosește niciunul. Nail Gun, bă, pe ăsta nu-l folosesc. Și la Rail Cannon, adică la ăsta, e totul perfect. Clar că pot să cumpăr și pe ăsta. O să-l dezechipez, deoarece nu-l folosesc. La pumni e totul bine. Haideți să facem bătălia legendară cu Gabriel. Ce zici, Gabriele? Machine, I will cut you down, break you apart, splay the gore of your profane form across the stars. I will grind you down until the very spots cry for mercy. My hands shall relish, ending you here and now. Auzi-mă la el. Ok. Ok, trebuie să mă reantrenez. Deoarece atunci când l-am bătut eram insane la bătălia asta. Se vede, bă, trebuie să mă reantrenez. Și trebuie să ne reantrenăm la asta. Poate-l ba, n-ai ba, din prima. I can do better. Ok, a fost de-abia a doua bătălie, cred că. Și m-am descurcat extraordinar de bine, chat. Nu știu cum mă descurc atât de bine. Nu mai pot să dau peri, nu mai pot să dau peri. Ok. Ok, deci strategia aici este să-i dau așa, după aia îi dau așa, cu minigunul, îi dau peri. Ok, după aia îi dau cu ăsta, îl nenorocesc, pe care îi dau și cu ăsta așa, îl nenorocesc mai tare, după care îi dai așa și trebuie să găsești combo potrivit. De shotgun-ul nu te joci cu el aici. Te joci cu ăsta și cu ăsta. S-a înțeles? Ok, și acum punem în practică. Așa te joci gen no-brainer. Ok. Aici, cum ar spune cineva, am murit. Ok. Da, deci ați prins strategia aici. Ok, aici sunt mort. Dar ați prins strategia, mă descurc extraordinar de bine. Ok. Ok, acolo am jucat-o prost. Bun, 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 bun. Haide, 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 haide. Bă, dar cât damage dă ăsta?
40? Bă, cam da. Cred că o să pierd și mai tare. Nu! Deci nu trebuie să te grăbești aici. Trebuie să știi când să dai parry și cum să faci combo. Combo pe care îl fac eu acum, practic. Ok, sunt mort. Ok. I can do this. Bun, arunca sabia. Mamă, ce damage intense am dat, ești nebun? Bro, ok, nu ești cook. De ce nu e cook? El știe. Și m-a bătut. Bă, ce șansă bună aveam să-l bat, mă. Hai, mă, să mai încarcă și ăsta. Ok, l-am anihilat acolo. Și acum el m-a anihilat pe mine. Nu-i așa? Hai, hai, hai! Beaten by an object twice. I've only known the taste of victory, but this taste is this my blood? I've never known such relief. I need some time to think. We will meet again, machine. Sigur, bro. Get the fuck out of here. Bă, deci cred că am stat o oră, mâncați-și la ăsta. O să vă pun pe ecran cât am stat de fapt la primul run. Bă, deci mi-a ieșit păr alb în cap la runul ăla, ești nebun? Reacția de după nume a homies, dar au stat atunci pe apelul, știu. Am plâns, am făcut ca toate alea, ești nebun, când am bătut pe ăsta. Dar acum că știu combo, e crazy. Deci ați văzut și voi care e combo, da? Trebuie să vii, îi dai cu railgun-ul, așa la început, cât de repede posibil când se spawnează imediat. Ei, vezi traiectoria, cum se duce stânga sau dreapta. Așa, deci îi dai cu railgun-ul. După aia începi să-i dai cu shot, cu minigun-ul normal, cu ăla albastru. Îi dai până să termină toate gloanțele. Dacă vezi că vine spre tine, îi dai cu pumnul ca să-ți faci viața în același timp când dai cu shotgun-ul. De fapt, cu shotgun-ul, doamne, cu minigun-ul, tot vine să zic shotgun. Și când vezi că nu mai ai gloanțe pe minigun, schimbi pe ăla verde. Și când vezi că e lângă tine ăla, Gabriel, whatever, îi dai cu abilitatea de la minigunul verde. Adică dai click dreapta când e bateria încărcată, îi dai cu charge-ul ăla mare de gloanțe să-i spargă toată viața și îi dai așa în continuare. Când se întoarce pe albastru pe divinitate, zic de Gabriel aici, începi să-i dai cu pistolul, ok? Îi dai cu pistolul așa, mult, îți nenorocești cu pistolul până ți se încarcă railgun-ul înapoi. După aia îi dai cu railgun-ul și după aia începi să dai iară cu minigun-ul, deci e un combo care se repetă aici. Railgun, după aia minigun, ambele variante, verde și ălaltul. La roșu nu-mi place deloc. Așa l-am bătut eu pe Gabriel acum, asta era strategia. Sper să vă meargă și vouă în caz că vreți voi să încercați să-l bătesc pe Gabriel. Eu normal aș fi uploadat videoclipul vechi. Da, eu ca prostul l-am șters. Dar acum să vă arăt și vouă cum se termină ăsta aici. Că am uitat să vă arăt. Ia uitați aici, silence, introspection, how many had he killed? Had he even thought to count? Ok, și aici vorbește el o grămadă, uitați-l pe Gabriel la focul de tabără, în purgatoriu cred că e aici. Și după aia, Dead Stains de Auditorium a început să se bată cu ăsta, cum zice, cu Commanderul. Aici e dialog, este practic povestea lui Harapalb scrisă în Ultra Kill. Ain't nobody raining that. Doar ăia care vor să facă practic povestea jocului.